Adu-mă puțin. Bagă priza și bagă cutitul acolo. Surpriza serii, shawarma. Dă pui sau dă pui? Dă pui sau dă chicken? Da! E already numărată astea, domnul. Au fost numărate. Mâine altă petrecere. Zi, mă, vrei shawarma? S-a terminat mâncarea de seara asta, gata? Iar vorbiți pe cuier de ea! Băi, mă simt legat. Ioane, te simți părea că ne fumezi așa pe tot. Hei, râzi tu singur în pat pe urmă. Te uiți la noi? Băi, zi, mă, nu știu la pixel. Ioane pleacă din Ghencea! Pleacă din Ghencea! Ioane pleacă din Ghencea! Suge-o,